Bună, dragii mei! Bine ați venit la canalul meu! Astăzi vom pregăti unul din deserturile mele preferate și anume macarons. La canal deja există alte două rețete de macarons cu alte arome. Astăzi rețeta însă este ușor modificată pentru că vom pregăti macarons cu aromă de moca. O combinație superbă între ciocolată și cafea. Haideți să începem! Vom începe cu umplutura pentru că trebuie să stea un timp la frigider. Este vorba despre un ganaș de ciocolată și cafea foarte simplu. La bolul cu ciocolată adăugăm cafeaua preferată și smântână dulce. Trimitem bolul pe o baie de aburi până ciocolata se topește și obținem o cremă omogenă. Ganașul îl acoperim cu o folie alimentară atingând suprafața și îl trimitem la frigider pentru câteva ore pentru a se întări, astfel ca mai târziu să-l batem puțin. Iar acum să trecem la macarons. Într-un procesor de mâncare adăugăm zahăr pudră, făină de migdale, praf de cacao și cafeaua preferată. Primul factor important în pregătirea de macarons este cântărirea exactă a ingredientelor. Veți observa că până și cantitatea albușurilor este scrisă în grame. Toate ingredientele din această rețetă sunt cântărite foarte specific folosind un cântar de bucătărie. Combinăm toate ingredientele cu ajutorul procesorului pentru a le mărunți cât de mult se poate. Vă recomand să procesați ingredientele în intervaluri de 5 secunde și asta pentru a nu înfierbânta făina de migdale. Imediat ce vedeți că ingredientele s-au combinat, vă opriți. Dacă nu dispuneți de un procesor de mâncare, nu-i nimic, vă recomand să cerneți toate ingredientele de 2-3 ori folosind o sită obișnuită. Acest lucru este foarte important pentru a obține o suprafață cât mai netedă. În continuare, cernem ingredientele într-un bol încăpător. Motivul pentru care le cernem adăugător e pentru a ne asigura că în plat nu se nimeresc, uite așa, niște bucăți mari de la făina de migdale. Adăugăm prima parte de albușuri indicată în rețetă cu ajutorul unei spatule și le încadrăm în ingredientele uscate până obținem o pastă destul de densă. La început s-ar putea să vă pară că nu se leagă și compoziția necesită lichid, însă continuați să amestecați și eventual neapărat totul se va uni frumos. Uite, cam așa. Iar acum vom pregăti o bezea italiană. Pentru asta, într-o cratiță mică, adăugăm zahăr și puțină apă și aducem siropul la fierbere până atinge temperatura de 118 grade. Cât timp fierbe siropul, într-un bol încăpător adăugăm cealaltă parte de albușuri indicată în rețetă și un praf de sare. Începem să batem albușurile cu ajutorul unui mixer până obținem o spumă moale. Când siropul a atins temperatura de 118 grade, îl turnăm încet în bezea, mixând în același timp la viteză medie înaltă. După ce am turnat tot siropul, mărim viteza la maxim și continuăm să mixăm până obținem o bezea foarte lucioasă și stabilă, iar bolul nu mai este fierbinte la atingere. Adăugăm bezeaua obținută la bolul cu pasta pregătită mai devreme și uite aici începe etapa macaronajului, cea mai importantă etapă din tot procesul de pregătire. Incorporăm bezeaua în pasta de migdale, trecând cu lingura sau spatula împrejurul bolului și apoi tăiem la centru. Nu e nevoie să fiți fragili pentru că pasta este foarte densă. Compoziția trebuie amestecată până în momentul în care obținem o panglică care curge de pe lingură neîntrerupt. Este extrem de important să nu amestecați prea mult, imediat ce apare panglica vă opriți. Deci testați consistența regulat pentru a nu merge prea departe. Etapa macaronajului este cel mai răspândit motiv de eșec în pregătirea prăjiturilor macarons, de aceea acordați mai multă atenție anume la consistența blatului. Transferăm blatul într-un poș de patiserie cu un dui rotund și așezăm fiecare macaron pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Fiecare macaron trebuie să fie de aproximativ 3 cm în diametru și la o distanță de cel puțin 2 cm unul de celălalt. Ca să vă fie mai ușor, puteți să desenați din timp pe partea opusă a hârtiei cerculețe cu diametrul exact. Cât despre hârtie, de-a lungul experimentărilor am încercat tot felul de covoare de silicon, hârtie teflonată și am ajuns la concluzia că o hârtie obișnuită de copt de bună calitate este tot de ce aveți nevoie pentru a pregăti macarons cu succes. Lovim tava de blat de câteva ori pentru a elimina toate bulele de aer din macarons și le lăsăm la temperatura camerei timp de 30-40 de minute sau chiar și mai mult, în dependență de umiditatea încăperii.
Prăjiturile macarons trebuie să formeze o peliculă la suprafață și nu trebuie să se lipească de deget la atingere. Dacă nu sunt uscate suficient, sunt mari șanse de a crăpa în timpul coacerei. Iar acum despre coacere. Dacă aveți un cuptor electric, coaceți prăjiturile la cuptorul preîncălzit la 150 de grade timp de 12-15 minute. Dacă aveți un cuptor pe gaz, să nu credeți că este imposibil să le pregătiți. Toate rețetele de macarons la canalul meu, inclusiv și aceasta, sunt pregătite la cuptor pe gaz. În cazul meu, eu le coc la temperatura de 140 de grade, timp de 20 de minute, după care sting cuptorul și le las înăuntru pentru încă 20 de minute pentru a se usca bine. Aceasta însă nu este combinația ideală pentru toți și nu va funcționa cu toate cuptoarele, pentru că fiecare cuptor se comportă foarte diferit, inclusiv și cele electrice. Respectiv, sfatul meu este să testați cuptorul doar cu câteva prăjituri până găsiți combinația perfectă a cuptorului de care dispuneți, indiferent dacă e pe gaz sau electric. În așa fel veți ști combinația ideală a cuptorului dumneavoastră și nu veți da niciodată greș. Odată scoase din cuptor, le lăsați să se răcească complet înainte de a le deslipi de hârtie. Prăjiturile macarons pregătite corect trebuie să se dezlipească de hârtie cu ușurință, trebuie să aibă acel celebru picioruș bine crescut și o suprafață netedă. Iar acum să ne reîntoarcem la cremă. Ganașul s-a răcit bine între timp și acum îl vom bate cu ajutorul unui mixer până se mărește puțin în volum și se îngroașă. Transferăm crema într-un poș de patiserie cu un dui rotund. Găsim perechea perfectă fiecărui macaron și le umplem. Dacă nu doriți să le umpleți pe toate, prăjiturile se păstrează excelent la congelator într-un container închis hermetic până la 3 luni. Iar de fiecare dată când vă vine pofta, tot ce trebuie să faceți este să pregătiți doar umplutura. Pentru a decora prăjiturile, am topit puțină ciocolată neagră și am trasat niște linii haotice pe fiecare macaron ca în felul următor. La dorință le puteți presura cu diverse nuci mărunțite. Eu am folosit alune. Prăjiturile macaron sunt gata, ele se păstrează într-un container închis hermetic la frigider până la 3 zile. Sunt mega delicioase, iar combinația între ciocolată și cafea e absolut magnifică. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o găsiți în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit cu drag alături de mine și în viitoarele rețete. Poftă bună! Pa, pa!